Bună, dragii mei prieteni, și bine v-am găsit la o nouă rețetă. Astăzi vreau să facem împreună o prăjitură foarte dragă nouă, românilor în special, și anume prăjitura albinița. Și vom începe pe foc în a face aluatul pentru prăjitura noastră din miere, unt, zahăr și bicarbonat, bineînțeles. Lista ingredientelor o găsiți în descrierea filmului. Și vom începe prin a pune pe foc o oală în care vom adăuga miere. Punem mierea în oală, adăugăm și zahărul. Eu am zahăr brun, dar puteți pune zahăr alb. Și punem și untul. Și lăsăm să fiarbă până se topesc toate. După ce s-au topit, adăugăm 18 grame de bicarbonat de sodiu. După care îi dăm o culoare aurie. Compoziția noastră a început să fiarbă. Acum punem și bicarbonatul și amestecăm în continuu. A făcut o spumă, după cum puteți vedea. Acum amestecăm foarte bine bicarbonatul, după care luăm de pe foc, lăsăm foarte puțin să se răcească și continuăm rețeta. Compoziția noastră este gata. Acum o vom goli într-un bol mare în care vom face aluatul pentru cele 4 foi. Compoziția noastră arată așa, foarte frumoasă, aurie. O lăsăm câteva minute la răcit, după care adăugăm rând pe rând celelalte ingrediente. Amestecăm foarte puțin pentru a răci cât de cât crema noastră. Acum punem lapte la temperatura camerei. Punem 2 ouă întregi. Punem 10 ml de ulei. Punem 60 de ml de suc de roșii. Puțină sare, bineînțeles. Și vanilie. Esență de vanilie. Și acum amestecăm până încorporăm toate ingredientele. Adaug și un pachetel de coajă de lămâie și unul de coajă de portocală. Acum adaug rând pe rând făina. Eu aici am 900 de grame de făină albă, dar o să vă spun la sfârșit în lista ingredientelor cât am folosit eu la 4 foi. Este o prăjitură deosebită. Trebuie să o încercați. Vedeți ce bună este. Mai avem nevoie de 1 litru de lapte, de 230 de grame de griș, de 160 de grame de unt moale la sfârșit în cremă, de 130 de zahăr și de 300 de grame de dulceață, neapărat de caise, să fie groasă, și aceea la sfârșit. Mai punem făină până când ne rezultă un aluat pentru întins, pentru făcut foi. Scrieți-mi în comentarii de unde mă urmăriți. Mi face mare plăcere să știu. Și dacă vă place rețeta de albeniță. Acum voi frământa cu mâna. Punem aluatul pe masa de lucru. Și îl vom frământa pe masă.
Aluatul arată așa. Cel mai bun aluat cu foi, cu miere de albine și suc de roșii. Perfect! Pentru o prăjitură deosebită. Cel mai bun aluat. Moale și nelipicios. Acum vom împărți aluatul în 4 părți egale. Dacă vreți, puteți să le cântăriți. Împărțim în 4 părți egale. Și le punem deoparte. Și cu sucitorul începem să întindem fiecare bucată în parte. Ajutăm cu puțină făină pe blatul de lucru. Așezăm prima parte de aluat. Preîncălzim cuptorul la 200 de grade Celsius și noi întindem prima foaie. Eu decupez cu o asemenea formă. Dacă nu aveți forma respectivă, puteți să tăiați și cu cuțitul, dacă vreți să faceți formă cât de cât egală. Tăiem marginea. Și tăiem surplusul pe care îl vom pune deoparte. Așa arată foaia mea. Și o voi pune pe o tavă de copt. O punem pe sucitor și așezăm pe hârtie de copt. Și acum o dăm la copt. Și așa procedăm până când terminăm cele 4 foi. Prima noastră foaie arată extraordinar de bine, puteți vedea. Le punem deoparte și așa vom face toate cele 4 foi. Dragii mei, foile sunt gata. Așa arată super foile cu miere de albine. Cele mai bune foi cu miere, aromă foarte faină. Acum le punem deoparte și vom face imediat crema. Punem 1 litru de lapte într-o oală mare. Acum vom adăuga zahărul. Cantitatea o găsiți în descriere. Și așteptăm până fierbe laptele. Adăugăm și puțină sare. Iar după ce începe să fiarbă, adăugăm și grișul. Până obținem o cremă groasă de griș. Grișul nostru a fiert. Arată cam așa. Acum îl vom goli într-un bol curat și îl vom lăsa la răcit acoperit până ajunge la temperatura camerei, după care îl vom mixa cu untul, 160 de grame de unt la temperatura camerei, după care vom umple prăjitura noastră delicioasă. Aceasta este crema pentru delicioasa noastră prăjitură. Cremă de griș. O vom acoperi cu folie și o să o lăsăm la rece. Acum la rece revenim imediat. Dragii mei, foile s-au răcit,
Am pregătit o formă. Eu fac așa, cu o formă, dar puteți să faceți, să umpleți foile și fără această formă. Asta este opțional. Eu le fac cu forma aceasta. Și acum grișul nostru s-a răcit. Îl batem puțin cu mixerul, după care adăugăm puțin câte puțin untul. Mixăm grișul la viteză mică. Iar acum punem câte o lingură din unt. Și mixăm. Punem și ultima tranșă de unt. Acum amestecăm foarte bine restul de unt în griș. Crema noastră este gata. Așa arată crema noastră delicioasă de griș. Excepțională. Super cremă. Așa trebuie să fie. Acum avem și foile, avem și dulceața de caise, care este obligatorie la această rețetă de albiniță. Eu așa știu. Așa făceam când eram copii. Culegeam caise și făceam dulceață proaspătă de caise. Acum am pus prima foaie și vom împărți grișul nostru în două părți relativ egale să fie. Vom pune peste prima foaie grișul. Trebuie să avem un strat destul de gros de griș. Repartizăm peste tot. Acum voi pune cea de-a doua foaie. Apăsăm foarte puțin. Și vom pune dulceața de caise. 300 de grame de dulceață destul de tare. Să nu fie să curgă, să nu fie moale. Să fie cât se poate de solidă. Repartizăm frumos peste tot. Vizionați filmul de la început și până la sfârșit pentru a vedea pas cu pas cum procedez eu pentru o reușită 100%. Dacă v-a plăcut, abonați-vă, dați un like pentru a fi la curent cu tot ceea ce eu o să postez pe YouTube. Totul este gratuit. Acum vom pune cea de-a treia foaie. Și vom așeza grișul partea a doua de griș. Nivelăm frumos. Acum voi pune și ultima foaie. Uitați ce foi superbe avem aici, perfecte pentru această prăjitură. O vom acoperi cu folie și o vom pune la rece pentru câteva ore, până se înmoaie foile. Am învelit prăjitura în folie, iar acum vom da la rece și punem și o mică greutate și asta este prăjitura noastră. Și revenim imediat și cu produsul final. Pe curând!
Dragii mei prieteni, prăjitura noastră a stat la frigider câteva ore bune. Așa arată. Prăjitura cu miere de albine și bulion. Acum să tai o felie să vedeți și interiorul. Foile s-au înmuiat. Este o prăjitură super delicioasă și vă rog să o încercați. Așa arată. Cum să tai o bucată, să vedem dacă este așa. Bună și pufoasă, moale și foarte aromată. Este extraordinar de bună. Vă mulțumesc că ați fost cu mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Urmăriți video de la început până la sfârșit pentru a face pas cu pas rețeta așa cum am făcut eu pentru o reușită 100%. Dacă aveți gusturile mele, abonați-vă, dați un like și până la următorul video eu vă spun la revedere!